Microbiomul intestinal înseamnă o lume întreagă. Nu înseamnă doar microbi, nu înseamnă doar totalitatea microbilor, ci totalitatea microorganismelor din intestinul omenesc. Avem până la 100.000 de miliarde de microorganisme, mii de tulpini și de specii diferite. Ne imaginăm că microorganismele din colonul nostru determină doar modificarea ale tranzitului intestinal, constipație sau diarie, lucru care nu este adevărat. Sunt multe alte elemente care țin de sănătatea individului și care sunt influențate de microbiomul intestinal. Imunitatea este stimulată de prezența microorganismelor sanogene. Imunitatea este slăbită dacă noi nu avem o diversitate microorganismele din intestine. Metabolismul organismului este și el influențat de microorganismele intestinale. În asemenea măsură, metabolismul poate să fie influențat de microbiota intestinală, încât sunt anumite teorii care susțin că până și obezitatea poate să fie declanșată, favorizată sau întreținută de un microbiom nesănătos. Influențarea microbiomului intestinal începe încă din perioada prenatală. Sarcina, modul de naștere, alăptarea pot să influențeze microbiomul intestinal. Alimentația la sân este un factor extrem de important pentru creșterea corectă a microbiomului, nu doar pentru creșterea și dezvoltarea copilului în general. După ce ne naștem, influențele mediului ambient sunt mult mai importante. Stresul zilei cotidiene, sportul sau dimpotrivă sedentarismul, consumul de alimente nechibzuite, consumul nechibzuit de antibiotice pot la rândul lor să influențeze decisiv microbiomul. Toată lumea a auzit de antibiotice, dar știm destul de puține lucruri despre celelalte biotice, care sunt prebiotice, probiotice sau simbiotice. Dacă antibioticele sunt de multe ori substanțe chimice care omoară microorganismele, celelalte sunt produse naturale. Prebioticele sunt înaintea probioticelor, de asta le și spune pre, ca la prenume, pentru că sunt de fapt substratele nutritive pentru bacteriile sănătoase. Probioticele sunt microorganisme, nu neapărat bacterii, vom folosi termenul de bacterii care să fie mai ușor să discutăm, și care să hrănesc cu substratul nutritiv al prebioticului. Simbioticele sunt produse care sunt bine gestionate și bine gândite, care să conțină atât probioticul util sănătății organismului, cât și prebioticul ca substrat nutritiv, ca nutreț pentru probioticul respectiv, ca să existe și o speranță de supraviețuire în organismul omenesc a acestei bacterii sanogene sau acestui microorganism sanogen. Aș vrea să punctăm în mod deosebit ce sunt prebioticele. Prebioticele sunt substanțele nutritive care sunt favorabile unor anumite specii sau mai exact a unor tulpini de microorganisme care sunt favorabile sănătății. Ba mai mult decât atâta, prebioticele sunt substanțe nutritive care pot să fie folosite de propria floră din intestinul nostru, care să genereze la rândul ei substanțe nutritive și valori pentru sănătate. Trebuie să ținem cont de faptul că inulina, și în special inulina îmbogățită cu oligofructoză, reprezintă substratul nutritiv pentru bacteriile sănătoase, adică pentru cele sănătoase din intestinul omenesc, precum și pentru cele care le aducem din exterior sub formă de probiotice, dar trebuie să vorbim de o cantitate corectă de inulină, respectiv de 5 grame de inulină, pentru că altfel nu oferim suficient substrat nutritiv ca să dezvolte bacteriile sănătoase sau microorganismele sănătoase de la nivelul colonului omului. Nu orice bacterie pe care o ingerăm poate să fie considerată un probiotic.
Sunt niște condiții foarte riguroase ca un probiotic să poată să fie folositor sănătății. Aceste tulpini trebuie să fie sigure pentru organismul omenesc, condiție pentru care ele trebuie să fie bine studiate și bine evaluate în mediul de laborator până când se le administrăm omului. Fiecare tulpină probiotică poate să ajute într-o anumită patologie și nu o tulpină să fie valabilă în toate situațiile. De mai bine de 2000 de ani, omul a căutat panaceea, adică leacul tuturor bolilor. Din științele noastre nu există panaceea, adică nu există medicamente care să trateze toate bolile, cum nu există probiotice care să poată să trateze toate bolile. Sunt anumite boli care sunt ajutate de probiotice și alte boli care nu sunt ajutate, chiar defavorizate de probiotice. Cred că este foarte important noi să înțelegem această lume care trăiește în lumea noastră, pentru ca să nu-i producem lezări prin tratamente cu antibiotice nesăbuite sau prin alimentații care nu conțin toate principiile nutritive și ca în momentul în care luăm un probiotic sau un simbiotic în scopul de a ne ajuta pentru sănătate, să luăm exact ceea ce trebuie, de calitatea care trebuie, la calitatea care trebuie.